telefonul. Da, Du-te-mă de aici. Dar nu vreau să pun aici. Hai să vedem, gura e închisă. Începem? 3, 2, 1, acțiune. Poftim. Eu? Da. Sunt repetițe. Sunt eu o să hai. Toate trei sunt. Ești? Eu sunt Laura. Eu sunt Franca și aici ai Cleo. Așa, și de ce v-ați ales costumul? Pentru că ne pare că se potrivesc. Și pentru că eram trei și... Știu de ce, acum știu. Ei și... Ne plac foarte mult. Era și efectiv era eu o am pe fiecare ăsta ce capă pușă. Mă că n-am adus-o. Înțeles, și personajele acelea ce interpretează sau ce fac? Eu sunt fiica lui Florio Barea. E un fel de desen animat. Da. Tu ești... Alo. Cum e, de exemplu, Barbie sau Bratz. Da. Oricum sunteți foarte frumoase. Și foarte frumos costumate. Ați făcut și poze? Super, super. Ia ta? Da. Super, foarte bine. Bravo. Mulțumesc. Atâta? Depinde. Da, mai trebuie să mai Ok, mulțumim. Hai, Alexandru, s-a închisă. Ia zi, Alexandra, cine ești? Eu sunt Barbie. Era mai de Barbie. Barbie? Și unde e câinele? Așa. Și de ce ți-ai ales costumația aceasta? I-am dat-o să ia o idee Și și am făcut pe haine roz în clar și îți place roz. Bine. Mulțumim. Stai. Haideți să o aplaudăm. Hai, pa. Erai de mult. Noroc, Coda. Dar eu încă n-am mai auzit așa ceva ce spui tu. Mă sperii. Dar e Halloween. Va bene. N-are cum să văd în Halloween. Iar știi ce ți-ai ales totuși acest personaj? Sincer sau... Patrick era și Am fără. înțeles. Deci, Pantalonii erau. sincer. Patrick era așa și fără costum. Aoleu, sper că nu. Bine, mulțumim. Așa, Fotbaliști. Doi fotbaliști? Da. 3, dar nu au venit. Ia zice. Stai. Știm că nu suntem costumați într-un costum oarecare, dar prin costumele astea, noi ne reprezentăm pasiunea față de fotbal. Frumos. Cel puțin. Cât ai stat în discurs? Asta m-am gândit-o. Și? Da. Pasiunea aceasta e de mulți ani. De la 5-6 ani. Și vreți să fiți mari fotbaliști. Și ăla, dar la e pescar. Unde? Messi și Ronaldo. Intrați la fecea Palina. Oriunde cât mai bine. Da. Să reușiți. Dar asta știți ce înseamnă foarte multă muncă. Bine, baftă, felicitări! Voi? Cine sunteți voi? doi pescari. Da. Vezi cu Jordan la pescuit? Ia-ți fake. Liniște. Și de ce v-ați ales acest personaj? Îmi place foarte mult. Vorbiți serios? Da. Și mergeți la pescuit? Da. Și eu mă duc cu Dana. Dar din care e sport, eu am participat cu pescuit de vreo 2 ori. Ce lopeală? Chiar îmi place foarte tare. Cine mai spuneți ceva? De ce vă place atât de mult totuși pescuitul? Vă relaxez. Am înțeles. Vă relaxați. Foarte interesant. Da, este. Interesant și greu în același timp. Greu de ce? Pentru că e greu. Dacă e peștele mare, nu poți filma decât unul singur. Trebuie să știi foarte multe. Dar ați prins pește? Da. Chiar De ce ai pierdut peștele în apă? N-am scăpat. Eu am scăpat după și Da. Bine, mulțumim, bravo. Cine urmează? Tu arăți impecabil, așa să vii la școală. Uite ce frumos e. Cine ești? Agentul 00. Agentul 00. 00 sau 000? 007.
Klaus Iohannis. De ce ți-ai ales? Băi, oameni buni, gurița rămâne închisă perfect. Doamna profesoară, decide. L-o zis că ele l-am și acum agent. Nu-i nimic, este agentul 007 Patrick. Patrick, închis gurița mea. Chiar fi pe moment. Da? Zi, pui. De ce ți-ai ales acest personaj? Deci bine filmez. Viitoarea Ian Fink i-au scris mai multe romane despre agentul 007. Un agent care la ordin național, el dezamorțește bombele, dezamorțează bombele. Deci nu mai greșim, nu De contează. obicei agent navali. Pe Și mare. ce ți se pare atât de interesant la chestiile astea? Vrei să fii polițist? Nu. Dar mi-a plăcut cartea, de aceea. Ți-a plăcut cartea, am Și înțeles. un om hotărât, Cu sarcasm. viziune. Da. Da, Un om serios. serios. Da, haideți să o ascultăm. Măi băieți, dar chiar nu vreți să tăceți? Și voi la fel. Rezemați de scaun și ascultăm. Nu sunt Hazel. Frate mi-a adormit acasă Hazel, nu m-a venit. Da, mi-a Hazel și Gretel. Așa. De ce ți-ai ales acest personaj? Pentru că am zis că semăn cu ea și a zis, bă, Idee bună. Hai. Așa. Și ce face această fetiță? Păi ea merge cu frate, deci mama lor Petrică, îi duce în pădure și lasă acolo, îi duce în pădure și lasă acolo. Și ei încercând să caute casa, găsesc o casă din vrăjituri, unde stătea o vrăjitoare și ei au reușit să scape de acolo, pentru că vrăjitoarea a încercat să-i mânce și când au scăpat au ajuns acasă și happy ending. Da, frumos. Aici cartea înseamnă, da? Bravo. Voi ați citit-o? da, Să o citiți bine, dacă nu ați apucat să o citiți. Vine vacanța și aveți ocazia să citiți această carte foarte frumoasă. Mulțumim, Tocușica. Hai. Și de ce ți-ai ales acest personaj? Wow! Ai pisicuți acasă? Ce frumos! Și eu am 4. Deci ai mai multe decât am eu. Foarte frumos. Și ce ne mai poți spune? Hai, spune-ne, dacă mai ai ce spus. Atât? Mulțumim! Mulțumim! Haideți să-l aplaudăm! Cine urmează? Sau filmezi tu? Filmezi tu? Filmez, filmez. E super! Cine ești tu? Sunt Luez de ea. Da. De ce ți-ai ales acest personaj? Pentru că mi-a plăcut serialul și întotdeauna am avut rochia și am vrut să mă costumez în ea. Am vrut să folosesc la ceva. Am înțeles. Și fetița asta de care tu vorbești, ce rol joacă sau ce acțiune interpretează? Ce face ea? O fată care e foarte... Tot așa retrasă, nu? Așa, cam așa. Da. Și părinții o mută la o nouă școală și acolo își face mai mulți prieteni. Și după ea încearcă să descopere un mister legat de acea școală și găsesc un monstru sau ceva de genul. Așa. Da. Și legea de stupidă Da. și până la urmă dă seama cine este cel care a distrus totul pe acolo și după aceea își dă seama că mai este ceva ce n-a aflat și vrea încă să termine misterul, dar Și părinții reușește? vor să o mute de la școală. Am înțeles. Dar nu știu continuarea pentru că trebuie să facă sezonul. Foarte frumos. Și trebuie să remarc și să te admir pentru curajul tău de ieri. Și mi-a plăcut foarte mult cum ai interpretat. Se vede așa că ai spirit actoricesc și ești o copilă creativă foarte bine. Și ea și cine a mai fost în față? Teofan și ca asta micuță Cezara
Și cel care s-a jucat, unde este la micuțe? Matei. Și tu, Matei, mi-a plăcut foarte mult că ați știut să vă mobilizați într-un timp foarte scurt și să arătați că puteți să performați chiar dacă nu ați repetat, chiar dacă nu v-ați pregătit și să avem așa o ținută frumoasă și noi în fața celor mici. Bravo, frumos! Numai că ați uitat ieri de povestitor, nu-i nimic, data viitoare nu mai ratați această... De ce să Și Wednesday. Unde-i câinele? Lăsați-l că doarme, lăsați-l acolo. Lăsați-l acolo, lăsați-l. Te rog, lasă. Trebuie să lăsăm să fie mascotă acasă. Lasă-l acolo. Sincer. Ia liniște. Haideți să o ascultăm. Ar trebui să fiu cenușăreasa, Dorothy, care mai zice? Așa albă ca zăpada. Toate astea la urmă m-au dat că nu ești. Ok, bine. Și până la urmă alege un personaj. Tudor, ce personaj îți Mai alegi? este și parteneri, aveți mai multe. Ok, dar de ce? Explică doar unul măcar. Ok, Dorothy. Păi am văzut filmul de foarte multe ori în vacanță. Da. Și ce te-a atras? Ce ți s-a părut interesant? Faptul că o luat tot dorul de sus și faptul că aveam un cățel. Aveam un cățel, da. Și faptul că a avut foarte multe aventuri, nu? Da. Nu? Ți s-a părut interesant. Deci tot faci mare, după aceea mică, să te întâlnești cu fel și fel de personaje ciudate. Și tu ai un cățel. Da. Chiar că și are țara. Sunt țara minunată. Ți se potrivește mai bine că Dorothy avea la Da, da. Și Alice în țara mea arăta foarte exagerat. Cenușăreasa. Eu așa te vedeam ca și Alice în țara minunată. Da. Da. Frumos, bravo. Mulțumim mult, mult. Bine, cine urmează? Hai! Dați o ochelari. Nu mai... Matei! Cine ești, Matei? Aoleu! Unul obișnuit. E bazat pe fapte reale. Dar de ce Matei? Păi nu. Pentru că așa e fiecare zi. Toma cu mine de spate. Fapte reale. Adică? Păi eu. Da, nu, ești în creștere, e normal să fii slab. Cum vrei să fii acum? Ești frumos așa cum ești. Bine, mulțumim! Haideți să-l aplaudăm! Gurița! Gypsy. Andrei, ce ținută de ce? De spion! Andrei lucrează la NASA. Da, Andrei, haideți să-l ascultăm. Ce personaj întruchipezi? Un personaj din Furtăstin italian. Deci până la urmă ești un hoț. Nu, Da, spion de la hoți. Spion care descoperă hoții. Da. Ok, foarte frumos. De ce ți-ai ales această misiune să fii un spion? Îți place aceasta? Vrei să te faci polițist? Super, bravo! Polițai. Ne mai spui ceva? Nu. Super, bravo! Haideți să-l aplaudăm! Nu e nimic că e secret. Da. Totul e secret. Totul e secret. Cezărucă! Cezărucă, ia zi. Ce ești? Pirat! Ați auzit? Pirat! De ce reprezinți acest personaj? Îți plăceau filmele și ce ți se părea interesant în acțiunile lor? Erau destul de ambițioși. Așa. Curajoși. De tatuaje. Dă-le mama că Super! Măi copii, ce să spun, sunteți minunați, chiar minunați. Cine mai, ne mai spui ceva ce să lucră? Nu. Îmi place cum se vede. Da, deci arată minunat. Sabia. Mulțumim frumos, voi ați fost, da? Felicitări! Haideți în față să vă fac o poză la tot.
Stai, acum. Bună ziua, dragii mei! Astăzi urmam vă postați, dați multe like-uri și subscribe-uri. Pa, pa!